Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Capricorn. Începem prima parte prin a descrie tranzitele astrologice din această lună și apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Vă doresc tuturor să aveți o lună minunată și vizionare plăcută. Iulie este pentru tine o lună în care zona cea mai profundă și mai transformatoare a vieții tale devine brusc luminoasă și în care relația ta cu resursele, cu valorile și cu ce consideri al tău intră într-un proces de redefinire fundamentală. Jupiter, marele benefic, se află în Leu pe casa a 8-a, casa transformării, a intimității profunde, a resurselor comune, acolo unde regăsim banii partenerului, acolo unde găsim moștenirea. Este casa morții și a renașterii, simbolice, desigur. Este casa unde regăsim creditele, datoriile, taxele, impozitele, tot ceea ce are legătură cu banii celorlalți. Jupiter pe casa 8-a este un tranzit rar și intens. Binefăcătorul sistemului solar a intrat în această zonă profundă, dar și în zona cea mai vulnerabilă a vieții tale și o umflă, o deschide, o face mai generoasă. Poate veni cu o sumă de bani din exterior, cu o moștenire, cu un credit, cu o investiție, cu bani veniți din venituri pasive. Poate fi o relație profundă care crește, se adâncește. Poate fi un proces de transformare interioară care capătă o amploare neașteptată. Oricum s-ar manifesta, Jupiter pe casa 8-a aduce prosperitate acolo unde de obicei există pierdere, profunzime, intensitate. La începutul acestei luni, Neptun a intrat în perioada de retrogradare în Berbec, pe 7, în casa a 4-a, casa căminului, a familiei, a rădăcinilor și a fundației tale interioare. Neptun aici dizolvă granițele dintre ce crezi că este acasă și ce simți că este acasă cu adevărat. Poate că familia ta sau spațiul tău privat trece printr-o perioadă de ceață, de redefinire. Acum, în perioada de retrogradare, procesul se întoarce spre interior și ești invitat sau invitată să clarifici ce înseamnă pentru tine cu adevărat sentimentul de acasă și ce rădăcini îți hrănesc de fapt cu adevărat existența. Pe 13 iulie, Venus, care guvernează banii și relațiile, își începe tranzitul prin Fecioară pe casa a 9-a, casa filozofiei, a călătoriilor lungi, a studiului superior și a viziunii despre lume. Această casă reprezintă și străinătatea, celelalte naționalități. Formează un careu, un aspect de tensiune cu Uranus din Gemeni de pe casa a 6-a. Casa muncii zilnice, a rutinei, a sănătății. Această tensiune este ca o frecare între două energii care nu se înțeleg ușor. Concret, ceva în viziunea ta despre lume sau un plan legat de o călătorie sau de un studiu poate fi brusc perturbat de o schimbare neașteptată în rutina ta zilnică sau în munca ta concretă. Poate fi o restructurare la locul de muncă care îți dă peste cap planurile mai mari. Poate fi o provocare legată de sănătate care îți amintește că fundația contează. Poate fi ceva legat de un concediu care acum se suspendă. Poate ești chemat la locul de muncă din lipsă de personal. Uranus pe casa a 6 aduce întotdeauna surprize în zona muncii, a rutinei, dar și a sănătății. Iar în această perioadă, uite că ele ating viziunea mai amplă, o călătorie sau ceva legat de viziunea ta de viață. Apoi avem evenimentul de lună nouă din Rac, pe casa a 7-a, unde avem parteneriatele, relațiile semnificative, contractele, este casa celorlalți. Luna nouă este întotdeauna un moment de început, o sămânță plantată. Ceva nou pornește într-o relație importantă. Poate un parteneriat nou, poate noi clienți, poate o resetare într-o relație existentă, poate o decizie legată de un contract și de o colaborare. Este un moment extrem de bun să te întrebi ce fel de parteneriate vreau să construiesc și cu cine vreau să merg mai departe. Pe 20 și 21 iulie se produce ceva rar și important în astrologie, dar și în viața noastră. Jupiter, care la voi este în casa 8-a, formează în aceeași perioadă 3 aspecte majore cu planetele lente. Un trigon, un aspect benefic cu Neptun din casa a 4-a, o opoziție, aspect de tensiune cu Pluton din Vărsător, care este și el în retrogradare în casa a 2-a, și un sextil, un aspect benefic cu Uranus, care este în Gemeni în casa a 6-a. Trigonul cu Neptun din casa a 4-a conectează prosperitatea din zona resurselor comune, banii celorlalți, cu fundația ta privată și cu căminul.
Ceva din viața de acasă sau din rădăcinile tale beneficiază direct de această expansiune. Poate fi o proprietate, poate fi o vindecare în relația cu familia, poate o adâncire a sentimentului de siguranță interioară. Opoziția cu Pluton din Vărsător din casa a doua, Pluton fiind în retrogradare, arată că această prosperitate, această abundență intră în tensiune cu resursele tale proprii și cu valorile tale personale. Ceva din relația ta cu banii și cu ce consideri tu al tău cere o transformare profundă. Nu poți primi cu adevărat din exterior dacă nu ai clarificat ce este cu adevărat al tău în interior. Apoi, sextilul, aspectul benefic cu Uranus din Gemeni din casa a șasea, aduce multiple oportunități neașteptate prin munca zilnică. O schimbare bruscă în rutină sau în locul de muncă poate deschide o ușă spre resurse noi. Poate fi ceva de genul să lucrezi overtime, să ții locul cuiva și să fii plătit în plus sau pur și simplu un nou loc de muncă, ceva benefic la locul tău de muncă. Se întâmplă ceva extraordinar de bun care te ajută. Soarele își va începe și el tranzitul prin Leu și îi se alătură lui Jupiter în casa a opta. Zona transformării și a resurselor comune se luminează complet. Urmează câteva săptămâni în care procesele profunde ale vieții tale devin mai vizibile și mai accesibile. Nu rezista acestui impuls spre profunzime, spre adâncime, pentru că ceea ce se transformă acum în tine construiește fundația pentru tot ceea ce urmează. Cu soarele în casa opta, viața în iulie devine mai ușoară. Cât timp va sta de fapt soarele în casa opta? Pe 23 iulie, în sfârșit, Mercur își reia mersul direct în Rac pe casa a șaptea. Mercur a fost retrograd încă din 29 iunie și a blocat, a încurcat, a încălcit comunicările cu partenerii, negocierile, contractele, deciziile legate de relații semnificative, discuțiile cu clienții, dar claritatea revine. Conversațiile amânate cu un partener pot fi reluate, contractele blocate pot fi semnate, discutate, deciziile legate de parteneriate capătă claritate. Pe 26 iulie se produc din nou două lucruri simultan, ambele importante. Este o lună cu multe lucruri importante. Saturn, guvernatorul vostru, își începe retrogradarea în Berbec, în casa a patra, alături de Neptun, care deja a retrogradat la începutul lunii. Saturn, planeta structurii, a disciplinei, a limitelor, intră în retrogradare. Când intră în retrogradare acum în casa a patra, îți cere să revizuiești structurile pe care le-ai construit în legătură cu căminul și cu familia. Ce din ceea ce ai construit în viața privată este cu adevărat solid? Ce limite ai stabilit în relația cu familia ta? Sunt sănătoase? Există claritate și maturitate în această direcție? Este un moment de revizuire a fundației tale private. Și tot pe 26 iulie, nodurile lunare își schimbă axa pentru 1 an și jumătate. Nodul nord intră în Vărsător pe casa a doua, iar nodul sud intră în Leu pe casa a opta. Nodurile nu sunt planete, sunt doar două puncte matematice care marchează direcția evolutivă a sufletului, atât individual cât și la nivel colectiv. Nodul sud ne arată ce lăsăm în urmă. Nodul nord ne arată unde mergem, ce construim. Pentru tine, nodul sud, pe casa a opta, în Leu, înseamnă că tiparul vechi al dependenței de resursele celorlalți, al construirii siguranței prin ce primești de la alții, bani, putere, validare profundă, este gata să fie eliberat. Nodul nord învățător pe casa a doua îți arată direcția către care trebuie să te îndrepți. Propriile resurse, propria valoare, propria stabilitate construită din interior spre exterior. Să faci schimbarea, să treci de la a te baza pe ce îți dă celălalt spre a construi ceea ce este cu adevărat al tău și să începi să-ți construiești un plan de independență financiară, exact așa cum am menționat. Și la sfârșitul lunii avem evenimentul de lună plină din Vărsător, care se formează aici, pe casa a doua, casa banilor, a resurselor proprii, a valorilor personale. O culminație în această zonă, ceva legat de situația ta financiară sau de valorile tale personale, ajunge la un punct de claritate sau de încheiere. Este și prima lună plină, să știți, pe această nouă axă nodală și are în ea energia unui prag, a unui început nou de capitol, în relația ta cu resursele proprii, cu banii tăi munciți de tine și cu valoarea personală.
Și în aceea zi, Jupiter face o conjuncție exactă cu Soarele din Leu pe casa 8-a și este un moment extrem de benefic. O zi a norocului, să spunem. Pentru că tot ceea ce ține de resursele comune, de transformare, de prosperitate primită din exterior, ia amploare. Dacă există ceva ce vrei să primești sau să transformi în profunzime, această zi are în ea o putere aparte. Este și o zi în care să te gândești foarte bine, foarte clar, mai ales dacă te simți norocos, la ce ai de făcut de acum înainte pentru a-ți putea asigura un mic imperiu financiar. În concluzie, iulie este pentru tine o lună în care abundența vine din adânc și din exterior, dar și o lună în care ești chemat să înveți că cea mai solidă avuție nu este ce primești, ci ceea ce construiești tu însuți sau însăți. Să te bazezi pe propriile resurse și pe propria ta valoare. Să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol. Jupiter în casa 8-a este chiar o comoară. Avem ploaia aici, uite, o curățare, o purificare și o hidratare. În unele cazuri aveți nevoie să vă hidratați, scurt și simplu. În alte cazuri este vorba despre a curăța niște obiceiuri nesănătoase, un tipar care domnește pe zona subconștientului în casa 8-a. Pe această idee că văd eu ce fac, lasă că mă bazez pe ceilalți. Sau aștept să mi se rezolve cumva problemele, provocările. Cu Jupiter în casa 8-a, dacă aveți procese, puteți câștiga în această perioadă. Aici această carte de oracol ne spune că este momentul în care să începeți să vă ocupați de sănătatea voastră, pentru că îl aveți pe Uranus în Gemeni în casa a 6-a și în momentul în care va face acel aspect de tensiune cu Venus din Fecioară, s-ar putea să resimțiți ceva provocări cu stomacul, bila, pancreasul, să aveți grijă. La alimentație în mod deosebit, să mâncați natural, să mâncați fructe, legume, pentru că este vară. Iar aici avem cimbrul, foarte multe semne au avut această arcană. Vorbim despre prezență, despre conștiință de sine, dar și despre purificare. Cimbrul este o plantă care ajută digestia sau te ajută să digeri mai ușor situațiile, provocările din viața ta. Este și o plantă care ajută la eliminarea paraziților energetici sub formă de ulei esențial, dar și la eliminarea paraziților intestinali. Și uite, a apărut aici râma și viermele. Claritate și determinare. Dacă vrei, poți. Asta spune această lună pentru tine. Da, desigur, ori de câte ori vrei, rezolvi. Problema este că energia indică arhetipul pompierului. De câte ori ai nevoie, stingi un foc, dar tu stingi focul fără să ai o strategie, un plan, o procedură de lucru. Ai putere, faci rost de bani, rezolvi o grămadă de lucruri, dar poți să le elimini. Mai bine previi decât să repari. Să vedem pe zona de relații, plan material și emoțional, ce ne spun și cărțile de tarot. Voi aveți un arhetip care se mișcă în tăcere, un arhetip elegant, un arhetip care muncește poate de 2 ori mai mult ca alții, dar este un arhetip al succesului. Așa că nu mă îngrijorez cu Jupiter pe casa 8-a, să tot fie noroc. Ia să vedem 6 de spade, diavolul, 2 de monede și spânzuratul. În zona relațiilor, energia vă indică o schimbare de strategie în ceea ce privește partenerul sau partenera de viață. Mai ales la nivel de asumare de responsabilitate și de maturitate din partea acestora. S-ar putea unii dintre voi să fiți foarte gânditori în această perioadă, pentru că îl aveți și pe Neptun și pe Saturn în retrogradare în casa a 4-a, să reevaluați puțin gradul de maturitate, nivelul de responsabilitate al partenerului, al familiei, pentru că în cele mai multe dintre cazuri ajungeți în posturi, să spunem așa, complicate din pricina provocărilor sau tiparelor toxice ale acestora, ale familiei, nu ale voastre. Iar acum aveți acest prilej să discutați și să lămuriți
și problemele financiare, și dacă există provocări cu autoritățile, și dacă cineva vă subminează autoritatea, pentru a avea și voi o viață mai ușoară și mai limpede. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o lună în care să analizați dacă sunteți într-un impas din punct de vedere amoros în relația în care sunteți, pentru că aici energia vă cere o analiză. Ce faceți? Mai rămâneți sau plecați? S-ar putea să fie o structură foarte toxică, foarte rigidă, o structură care nu vă mai împlinește. Nu mai aveți bucurie. Iar 6 de spade spune relocare. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o lună în care doriți să schimbați casa, să vindeți casa, să renovați casa, să faceți anumite lucruri și aceasta să fie tema principală în această lună. Să discutați cu partenerul, cu partenera, soțul, soția despre cum puteți să rezolvați din punct de vedere financiar această listă de dorințe. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, energia vă spune în felul următor. Făcând același lucru ca până acum în fiecare zi, nu ai cum să cunoști pe cineva. Pentru a putea cunoaște pe altcineva, este nevoie să-ți schimbi obiceiurile, să faci ceva în plus, pentru că așa ți se schimbă energia și poți cunoaște omul pe care ți-l dorești, omul cu care să ai o relație. Adică să spargi tiparul, să dărâmi puțin zidul, casei tale, metaforic vorbind. 10 de spade, o lună care îți va aduce pe zona de claritate, pe zona de relații, foarte multă claritate. O lună în care trebuie să pui piciorul în prag sau să știi tu ce vrei. Este o lună care îți cere să știi ce vrei. Aveți Mercur în retrogradare până pe 23, aveți luna nouă în Rac la jumătatea lunii, pe casa parteneriatelor, iar asta îți spune ce vrei. Știi ce vrei? Aici, pe zona relațiilor, vorbim și despre relații conștiente unul la unul cu ceilalți. Fie rupi niște contracte, îți schimbi baza de clienți, te reorientezi către alt domeniu de activitate, fie trebuie să fii mai hotărât, mai îndrăzneț, mai concentrat pe ceea ce ai de făcut pentru a obține rezultatul pe care ți-l dorești. Și a apărut și magicianul. Magicianul indică, pe de o parte, planeta Mercur, pe de altă parte, arhetipul Gemenilor, unde este Uranus, în casa a 6-a, în Gemeni. Tot acolo este și Marte. Iar Marte în Gemeni este un Marte care nu atacă direct, dar care discută. În altă ordine de idei, este și un Marte destul de evaziv, să spunem așa. Deci, posibil pentru voi această lună să fie destul de confuză pe zona de relații și tocmai pentru că energia este atât de fluctuantă, de obositoare, să fie nevoie ca începând cu această lună să puneți punctul pe I și piciorul în prag. Ce vreau, ce simt, ce-mi doresc. Foarte, foarte clară și foarte directă energia. În alte cazuri există timiditate, există gura lumii, există o rușine pe care voi o simțiți, niște blocaje mentale peste care nu puteți trece pentru a spune cuiva cum simțiți, ce simțiți despre această persoană sau poate partenerii voștri de viață sunt timizi. Această lună îndepărtează timiditatea. Această lună vă poate ajuta să călătoriți, să comunicați mai bine. Pe zona de plan financiar, material, avem Nebunul, 6 de bâte, 5 de bâte și 9 de cupe. După multe încercări, obțineți ce vă doriți. Așa cum a spus și astrologia mai devreme în introducere, obțineți ce vă doriți. Ori un nou loc de muncă, ori un credit, ori aveți succes într-o afacere, ori vă iese vreo colaborare, încheiați vreo colaborare, ori obțineți o negociere, un salariu mai mare. După multe încercări, după luptă, dar obțineți ce vă doriți. Este succes, este prosperitate, este atingerea unui obiectiv, îndeplinirea unui scop, unui cel. Regele de bâte, putere, temperanța. Să aveți grijă în cazul în care obțineți ceea ce vă doriți, să scalați, să dozați, să puneți așa în mai multe coșuri banii pe care îi obțineți, să nu cheltuiți totul deodată, să nu alocați toate resursele în aceeași direcție, sau este o lună extrem de bună în care să începeți să vă diversificați portofoliul.
O lună de transformare, uite pe casa 8-a, leul în casa 8-a. Jupiter în leu în casa 8-a, este arcana lui Jupiter. 2 de bâte, 2 de monede și pajul de spade. Este Mercur în retrogradare și eu sunt om și pe mine mă lovește în comunicare, așa că mă scuzați. Pajul de spade și 2 de monede aici ne indică următorul lucru. Să vă fie clar ceea ce vă doriți și să analizați bine înainte, să nu grăbiți lucrurile până în perioada în care Mercur iese din retrogradare. Asta înseamnă spre sfârșitul lunii, atunci veți vedea rezultatele mai clare, atunci veți vedea că totul se echilibrează puțin, atunci poate apărea succesul, până atunci să aveți răbdare, răbdare de fier, pentru că este înspre beneficiul vostru. S-ar putea în unele cazuri să vă vină așa o idee să faceți niște cheltuieli. Analizați bine înainte dacă este momentul oportun sau nu. Voi veți ști mai bine. Emoțional, cavalerul de monede, 3 de monede, împărăteasa și regina de bâte. Aici se face o tranziție pe zona de relații, de la iubită la soție, în unele cazuri, sau de la iubit la soț, de la a ne vedea din când în când la relație stabilă, de parteneriat stabil, solid, în care ne vedem zilnic și lucrurile avansează. În alte cazuri, poate fi acel moment în care discutați în sfârșit despre cum să facem să ne mutăm mai aproape unul de celălalt, cum să facem să funcționăm mai bine împreună. Este o lună în care ceea ce vă doriți, obțineți, accesați, fie ceva la nivel financiar, fie ceva în viața voastră se stabilizează, fie o provocare legată de sănătate se rezolvă, fie starea voastră generală este mai bună, mai calmă, mai liniștită ca de obicei, fie este vorba despre succes la locul de muncă sau vă găsiți un loc de muncă. Sunteți foarte apreciați. În altă ordine de idei, nodul nord din Vărsător vă va arăta acum, ba chiar mai mult vă va învăța acum, cum să faceți să învățați să puneți mai mult preț pe voi înșivă, pentru că undeva faceți prea mult și cereți prea puțin. Să dați și să primiți, dar în mod echitabil. Vărsătorul asta spune egalitate, fraternitate, libertate. Și asul de monede. Pentru unii dintre voi poate fi o cerere în căsătorie, pentru alții dintre voi un proces câștigat, o casă cumpărată, o casă vândută, un credit aprobat, un loc de muncă, un contract mai strategic, o sumă de bani mai mare, mai mulți bani. Ceva se stabilizează în viața voastră și este o lună extraordinară. Să vedem acum ce ne spun și talismanele. Poate nu vreți neapărat să accesați un credit, poate aveți investiții făcute. Iar această energie vă spune în felul următor. Să fii și tu la curent, să știi și tu unde ai banii investiți. Să începi să înveți ceva despre asta. Analize medicale bune sau este nevoie să faceți niște analize. Poate cineva din familia voastră trebuie să facă niște analize. Poate a fost chiar vorba despre o intervenție chirurgicală, este o recuperare a cuiva aici, lentă, dar sigură. Neptun când retrogradează în casa a 4-a, s-ar putea să vă aducă în familie niște lucruri care ies la suprafață, tocmai pentru a le conștientiza, pentru ca toată lumea să le conștientizeze. Uite, aici avem o inimă plină și aici avem și un mesaj care vorbește despre mamă și copil, despre din generație în generație. Poate fi o lună în care ceva legat de părinții voștri se rezolvă sau o lună în care reușiți să faceți o schimbare de locuință, o schimbare de domiciliu în cazul în care locuiți cu aceștia. Sunt tot felul de situații care vă provoacă în primă fază, dar care sunt acolo pentru ca voi să deveniți mai puternici și pentru ca viața voastră să devină mai stabilă, să scăpați de confuzie. Uite, ați fost învăluiți de mult zgomot, de multă oboseală și aveți nevoie, începând cu această lună, să vă bucurați puțin, să vă distrați puțin. Uite, soarele. Să aveți curajul să spuneți ce aveți pe suflet. Asta vă spune această lună. Indiferent
dacă sunteți expuși sau vulnerabili. Ori încheiați un contract în sensul benefic, ori se încheie un contract și găsiți altceva la schimb, alt contract mai bun, mai bănos, mai prosper. Curaj, multă forță. Acum este momentul să faceți ceva. Acum, bateți fierul cât e cald. Mesaje bune. Ce vă doriți se întâmplă. Așteptați cu sufletul la gură niște răspunsuri și da, uite, norocul este de partea voastră. Da. Norocul este de partea voastră, vă ajută cineva, aveți prieteni buni în jur, dar este totul pe perioadă determinată. Ceva durează puțin și nu trebuie să lăsați timpul să treacă prea mult. Fecioara, casa a noua, ceva legat de străinătate, ceva legat de studii superioare, ceva legal, ceva administrativ, ceva ce poate implica viziunea voastră despre viață sau să nu mai fiți atât de critici cu voi înșivă. Sau pot fi parteneriate cu străinătatea. Să lucrați pentru o multinațională, spre exemplu. Inițialele sunt L, O, T, M și H. Moț. Aveți un moț în frunte. Asta înseamnă noroc, un unicorn. Noroc chior. Un lot. Un lot câștigător. Un lot, o bucată. Ceva vă este alocat, ceva este al vostru. Hot. Când intră Jupiter în Leu, este o lună de vară, este o lună în care sunteți atrăgători, este o lună în care puteți face foarte multe lucruri. Nu pierdeți timpul, nu-l irosiți. Home, ceva legat de casa voastră, bani pentru casă, o schimbare de locuință, o schimbare în casă sau o schimbare de, să spunem, domiciliu, împreună cu persoana iubită. Tol. Aveți la cine apela și nu vă cere nimic la schimb. Un ajutor necondiționat venit din partea cuiva, din partea unui prieten. Mol. Ceva legat de carburanți, ceva legat de petrol, de prețul petrolului, de prețul aurului. Nu știu ce relevanță are acest mesaj în viața voastră, dar dacă a apărut, înseamnă că este pentru cineva anume. Să fiți cu ochii pe aceste prețuri, pe bursă poate. Nu știu cum se numesc în termeni medicali, poate fi ceva legat de piele, de alunițe, să fiți atenți în acest sens, sau de papiloane, poate mergeți la dermatologie, iar în alte cazuri poate fi o cârtiță, ca în filmele cu agenți secreți, să identificați scurgerea, o scurgere de informații sau cine tot sabotează planurile sau din cauza cui se tot strică treaba. Și este o lună de conștiință. Să vă treziți așa dintr-o dată și să ziceți, aha, acum înțeleg. Orice s-ar întâmpla, uite că de fiecare dată și veți înțelege ceva. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o lună minunată. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!